ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face ardei în plus cu orez și ciuperci. Vom folosi 10 ardei medii, spălați, curățați de cotoare și semințe, cărora le-am păstrat căpăcelele pentru pus deasupra umpluturii. Pentru umplutură ne trebuie 3 cepe medii tocate fin, 500 de grame de ciuperci champignon tocate în cubulețe mici, 200 de grame de orez, un ardei capia tocat în cubulețe, un morcov dat prin răzătoarea cu găuri mici, 50 de ml de ulei, 2 linguri cu bulion, o legătură de pătrunjel tocat fin, piper și sare. Pentru sos avem nevoie de 500 de ml de suc de roșii, o lingură cu făină, o legătură cu pătrunjel tocat fin, piper și sare și 300 de ml de ulei pentru călit ardei după ce îi umplem. Punem uleiul la încis într-o cratiță încăpătoare. Când s-a încins, adăugăm ceapa, morcovul și ardeiul. Peste ele adăugăm o linguriță cu sare. Amestecăm și le lăsăm până ce se înmoaie. Cam 5-7 minute. Amestecăm din când în când. Legumele s-au înmuiat, acum adăugăm ciupercile. Amestecăm și lăsăm până ce ciupercile își pierd din volum și se înmoaie. Cam 10 minute. Mai amestecăm din când în când pentru ca ciupercile să se gătească uniform. Când ciupercile s-au înmuiat, adăugăm bulionul. Amestecăm puțin. Punem piper proaspăt măcinat. Și mai adăugăm puțină sare. Apoi punem orezul. Peste care adăugăm 100 de ml de apă. Amestecăm și lăsăm compoziția pe foc încă 5 minute. Dacă vedem că compoziția este uscată și nu are deloc lichid, mai adăugăm încă 100 de ml cu apă. Și lăsăm în continuare să fiarbă, amestecând din când în când. După 5 minute stingem focul, adăugăm pătrunjelul, amestecăm bine și lăsăm compoziția să se răcorească. Compoziția s-a răcorit, acum umplem ardeii. Punem în fiecare ardei compoziție, dar nu o îndesăm. Și nu umplem ardeii până în capăt. Mai lăsăm puțin pentru că trebuie să fiarbă orezul și se umflă. Apoi punem căpăcelul și continuăm așa până ce umplem toți ardeii. Am terminat de umplut ardeii, acum mergem cu ei la călit. Punem uleiul într-o tigaie și așteptăm să se încingă. Când s-a încins, adăugăm ardei. N-au intrat toți ardeii, dar îi vom căli pe ceilalți după ce se călesc primii.
Îi călim bine pe toate părțile. După ce s-au călit, îi scoatem și îi punem și pe ceilalți. După ce am călit toți ardei, îi punem într-o cratiță încăpătoare. Îi așezăm în picioare. Condimentăm sucul de roșii cu sare și piper. Amestecăm. Și apoi îl turnăm peste ardei. Apoi adăugăm apă cât să acoperim puțin ardei. Și îi punem să fiarbă. Lăsăm focul mare până ce încep să clopotească. Când ardeii au început să fiarbă, reducem focul, acoperim cu capac și lăsăm să fiarbă cam 30 de minute. După 30 de minute luăm capacul, peste făină am turnat puțină apă rece și amestecăm cu un tel. Apoi turnăm amestecul în cratiță. Rotim puțin cratița. Distribuim cu o lingură. Și mai lăsăm să fiarbă așa neacoperit pentru 10 minute. După 10 minute gustăm să vedem dacă orezul este fiert. La mine este fiert. Dacă nu este fiert, îl mai lăsați până ce fierbe bine. Apoi punem pătrunjelul. Îl distribuim bine în sos. Închidem focul și putem servi. A fost o plăcere să vă aduc în bucătăria mea virtuală pentru a descoperi rețete noi și delicioase. Dacă v-ați simțit inspirați și doriți să continuați să explorați alături de mine, vă încurajez să vă abonați la canalul meu. Abonarea este gratuită și susținerea voastră este motorul care mă motivează să continui dezvoltarea acestui canal. Așadar, pentru mai multe aventuri culinare și sfaturi practice, ne revedem în curând. Vă doresc o zi plină de savoare și experiențe gastronomice minunate!